Bună! La data trecută am stat la povești, azi ne-am propus să gătim papanași. Avem o rețetă nouă de la un bucătar de pe Cras Făgărășan, ne-am mâncat mai de curând și ne-a propus super mult și am zis că haide să o încercăm, să vedem ce ne iese, ce nu ne iese. Eu am mai gândit în trecut, doar că nu pe asta. Așa că să trecem la fapte. Nu suntem doar noi aici, așa că o să gătim o rețetă dublă, pentru că suntem persoane care vor să le guste minunații papanași. Claudiu m-a ajutat cu pregătirea tuturor ingredientelor și cu siguranță o să mă ajute și la prăjirea papanașilor. Am aici pentru aproximativ 8 persoane 800 de grame de brânză de vaci slabă. Aici am 450 de grame de făină, 8 briculețe de zahăr vanilat. Aici este coajă de lămâie, coaja de la o singură lămâie. Aici am praf de copt și 4 ouă și, bineînțeles, esența de rom. O să le punem pe toate în bolul ăsta mare. Farina se pune la sfârșit după ce reușim să amestecăm toate ingredientele. Zahărul. O să pun 2 linguri de esență de rom pentru că am spus că facem o rețetă dublă astăzi. Și praful de copt, o linguriță jumate. Acum le amestecăm. Până se incorporează bine toate ingredientele. Bun, am incorporat toate ingredientele și acum vreau să spunem făina. O să o pun treptat până se omogenizează. Făina am cerut înainte ca rezultatul final să fie mai pufos. Punem toată făina și acum amestecăm cu mâinile. M-am spălat pe mâini și acum trecem la treabă, dar inelul jos, bineînțeles. Cam asta este textura pe care o are coca-finalul după ce am amestecat toate ingredientele. Ușor lipicioasă. Ca să mâncăm papanașii avem nevoie de puțină făină pe un tocotor sau pe masă, cum vă este și vouă mai ușor. Tapăpăm mâinile în făină și luăm papanașul, mă rog, în funcție de cât de mare îl vrem. Îl facem în mână și acum îl formăm. Bineînțeles că trebuie să facem și gugulaie, că fără gugulaie nu sunt papanași. La fel se procedează și în cazul lor. Eu îi fac după ochi, nu îi cântăresc, dar îi puteți cântări dacă vreți. Și 10 grame ar trebui să aibă un guguloi și în jur de 120-140 un papanaș. Cam așa arată rezultatul final. Am aici ulei la încins, aici am un bol cu hârtie ca să sugă uleiul papanașilor. Am pus papanașii la prăjit, așteptăm să se rămânească pe o parte, după care întoarcem pe cealaltă parte și that's it. Dacă prăjit papanașilor, aici i-am pe ei, aici am dulceață de vișine făcută în casă de mătușa mea, Claudia, aici am smântână și aici am pus un papanaș. Punem puțină smântână deasupra, în funcție de preferință, îi face mai multă smântână. Guguloiul, bineînțeles, nelipsitul guguloi. Și dulceața. Primul care testează papanașii este verișorul meu, Raul. Sunt curioasă să văd ce părere are. Hai, Raul! Ia zi, Raul, cum se pare? Chiar foarte bun. Chiar foarte bun, de fapt. Smântână și cu vișinile fac o combinație. Deci îți plac? Nu, nu te duci. Așa că poftă bună vă urez!